Cea de-a 12-a serie de bilete de tratament a ajuns la Casa Județeană de Pensii Gorj, astfel că solicitanții acestora vor pleca în stațiunile balneare în perioada 11-13 august. Listele cu persoanele care au primit repartiție pentru această serie sunt afișate la sediul și pe pagina de internet a instituției. Ne aflăm în derularea celei de-a 12-a serie de bilete de tratament. Au intrare în perioada 11-12-13 august. Până în prezent, fără suplimentări, avem 210 bilete. Unele sunt repartizate, au mai rămas și nevalorificate. Avem vreo 3-4 bilete nevalorificate la Moneasa și Amara. Biletele nevalorificate până în data de 4 august se redistribuie în ziua de 5 august. Cele mai solicitate stațiuni au fost cele de litoral, însă la Casa de Pensii Gorj se regăsesc și bilete nevalorificate pentru stațiunile mai puțin căutate. În general, în această perioadă nu putem face față solicitărilor, în special pentru stațiunile de pe litoral, pentru stațiunile Felix, Herculane, Covasna. Însă avem stațiuni și în această perioadă la care nu se vând locurile și, v-am spus, în general este stațiunea Lacul Sărat și Măneasa. Reprezentanții Casei Județene de Pensii aduc la cunoștința pensionarilor faptul că, la momentul prezentării în stațiunea balneară, beneficiarii trebuie să aibă asupra lor cardul de sănătate. Acesta trebuie să fie activat la medicul de familie și pensionarii trebuie să cunoască PIN-ul cardului.